Angkor Wat este cel mai mare templu religios din lume și simbolul Cambodgiei. Este fascinant aici faptul că casele sunt construite pe piloni între 6 și 9 metri, deoarece în sezonul ploios lacul își poate mări suprafața până la 5 ori mai mare și totul devine o lume pe apă. Oamenii trăiesc 100% natural, mănâncă orez, pește și carne de pui și nimeni aici nu are cancer. Înainte să începem acest vlog, am observat că mai mult de jumătate din oamenii care ne urmăresc vlogurile nu sunt abonați la canalul nostru de YouTube. Așa că înainte să începem, dacă ați putea lovi butonul de subscribe, ne-ar ajuta enorm. Vă mulțumim că faceți parte din povestea noastră. Am ajuns în Siem Reap. Noi am luat un autobuz din Phnom Penh și am făcut 6 ore până aici, iar un bilet a costat $10 de persoană. Aici am bucuit un Airbnb care a costat doar $18 pe noapte. Haideți să-l vedem. Aici avem dormitorul, 2 paturi duble atașate, aer condiționat, un mini frigider. Aici avem baia, cadă, oglindă, uscător, iar toaleta o avem separat. Bună dimineața! Este 4:30. Ne-am trezit așa de vreme deoarece vrem să vizităm Angkor Wat, cel mai mare templu religios din lume, și bineînțeles că vrem să prindem cel mai magic moment, răsăritul. Ca să ajungi acolo ai mai multe metode, poți să închiriezi un scooter și să mergi singur sau să închiriezi un tuk-tuk. Noi ne-am luat un tuk-tuk și un șofer va sta cu noi toată ziua și ne va lăsa să explorăm fiecare templu. Pentru biletele de intrare, poți să le achiziționezi online sau de la locație. Noi ne-am luat un pas de o zi și am plătit $74 pentru amândoi. Angkor Wat este cel mai mare templu religios din lume și simbolul Cambodgiei. A fost construit în secolul al XII-lea ca templu hindus și transformat apoi în templu budist și reprezintă muntele Meru din mitologia hindusă, celebru pentru arhitectura sa și basoreliefurile impresionante. Remarcabil este faptul că complexul este construit aproape în întregime din gresie adusă de la 40 de km distanță pe plută. Construcția a durat aproximativ 35 de ani și a implicat o forță de muncă imensă, peste 300.000 de oameni și 6.000 de elefanți. De-a lungul secolelor, din cauza conflictelor din Cambodgia, unele sculpturi s-au deteriorat, dar din 1992, Angkor Wat a devenit patrimoniu UNESCO.
În complex o să vedem multe statui fără cap, deoarece în perioada războiului au fost jefuite, iar capetele erau cele mai ușor de vândut pe piața neagră. Coborârea este mult mai dificilă decât urcarea. Nu-i așa, Laurențiu? Pentru mine nu, nu știu pentru tine. Ne-am găsit și tuk-tuk-ul, șoferul nostru care ne-a așteptat aici. Aceasta este poarta sudică, una dintre intrările principale spre Angkor Thom, iar podul este flancat de statui care reprezintă zeii cu fețele zâmbărețe și demonii total opuși cu fețele triste sau încruntate. Angkor Thom a fost ultima capitală a Imperiului Khmer, un oraș uriaș construit în secolul al XII-lea și protejat de niște ziduri masive. La apogeu avea până în 150.000 de oameni și este spectaculos datorită porților orașului, care are niște fețe uriașe sculptate în piatră. Sunt lilieci peste tot, nu îi putem vedea, dar îi auzim, iar afară sunt niște maimuțe hoțomane, să aveți grijă la ele dacă ajungeți aici. În mijlocul orașului se află Bayon, templul cu peste 200 de fețe misterioase, iar fețele încă reprezintă un subiect de dezbatere, deoarece pot reprezenta regele însuși sau pe Bodhisattva. Peste tot se găsesc basoreliefuri care reprezintă viața de zi cu zi a khmerilor și scene de luptă. Terasa Elefanților este o platformă de 350 de metri, de unde regele își privea soldații întorcându-se din campanie. Face parte din vechiul regat și este decorată cu elefanți, lei și garuda. Că tot v-am zis de garuda, creatura care este jumătate om, jumătate pasăre și este asociată cu zeul Vishnu, la fel ca Naga, șarpele mitologic cu mai multe capete, simbolizează protecția și puterea Imperiului.
Fix lângă este și terasa regelui lepros. Ea se numește așa datorită acestei statui decolorate, interpretate ca și un simbol al leprei. Ea de fapt reprezentând zeul judecății și al lumii de dincolo. Aceasta este poarta estică a Angkor Thom, cunoscută ca și poarta morții, iar tradiția spune că prin ea erau duse persoanele care mureau în oraș spre locul de incinerare. Takeo este primul templu din Angkor construit complet din gresie. Sculpturile nu au fost niciodată terminate deoarece templul ar fi fost lovit de fulgeri, iar lucrările s-au oprit brusc. Acum a rămas doar un colos de piatră brută cu 5 turnuri și scări foarte abrupte. Dacă vizitați acest loc, să aveți foarte multă apă la voi, cremă solară, papuci confortabili și multă răbdare deoarece este uriaș. Ta Prohm este templu celebru cunoscut pentru copaci uriași care cresc peste ziduri. A fost construit ca mănăstire dedicată mamei regelui și găzduia peste 12.500 de oameni. Acum, după secole de abandon, jungla a devenit parte din templu, cunoscut ca templu Tomb Raider, deoarece aici s-au filmat scene din Lara Croft. Aici ne simțim mai puțin ca niște turiști, mai mult ca niște exploratori, deoarece omul nu a intervenit foarte mult, iar natura a fost lăsată să-și urmeze cursul. Mi se pare interesant cum acești copaci și-au făcut loc prin templu, prin bucățile de piatră. Atât pentru ziua de azi, ne întoarcem la hotel deoarece este foarte cald. O zi nu este de ajuns să vizitezi tot, îți trebuie cel puțin 2 sau 3 zile.
și ne vedem mâine în Floating Village. Bună ziua! Astăzi mergem la satul Plutitor. Noi ne-am luat turul de la hotel și am plătit $18 de persoană și avem inclus transportul până la locație și plimbarea cu barca. Dacă vrem să vizităm și pădurea de mangrove, trebuie să plătim $5 extra de persoană. Am ajuns și acum ne urcăm pe barcă. Îmi dă emoția acest pod. Mai durează puțin până ajungem la sat, dar deja se simte puternic mirosul de pește, pescuitul fiind principala activitate aici, iar în sezonul uscat oamenii se ocupă și cu agricultura, turismul dezvoltându-se în ultimii ani și transformând satul într-un punct de interes pentru vizitatori. Este fascinant aici faptul că casele sunt construite pe piloni între 6 și 9 metri, deoarece în sezonul ploios lacul își poate mări suprafața până la 5 ori mai mare și totul devine o lume pe apă. Prima oprire a fost școala, copiii vin cu barca în sezonul ploios, iar în sezonul uscat normal, pe stradă. Și ceea ce pare impresionant pentru noi, pentru ei, este ceva absolut normal. Iar în perioada august-octombrie totul se schimbă aici, nivelul apei crește, iar magazinele care acum sunt normale pe pământ se mută cu totul în bărci și devin flexibile. Dacă ai nevoie de ceva, strigi și ți aduce direct acasă. Oamenii trăiesc 100% natural, mănâncă orez, pește și carne de pui și nimeni aici nu are cancer. Iar în cazul în care moare cineva, este mutat în pagodă și incinerat. Iar femeile gravide nasc direct în casă cu ajutorul unei femei în vârstă. Sunt aproximativ 3700 de oameni, împărțiți în 3 sate mici și dacă te uiți atent în case, vezi bătrâni, bunici care stau cu nepoți, deoarece părinții sunt la muncă în timpul zilei. Copiii se joacă cu ce au la... Copiii se joacă cu ce au la îndemână, chiar și cu papuci, deoarece lipsa bunurilor materiale te învață să fii cât mai creativ.
Am venit să vizităm pădurea de mangrove, iar bărcile sunt conduse de femeile din sat, care transformă această experiență într-un mod de a susține familiile. Acești copaci se numesc mangrove și cresc direct în apă, având o rădăcină specială care îi ajută să respire. Protejează malurile, filtrează apa și sunt casă pentru multe animale, iar pentru comunitatea de aici, această pădure este esențială. Femeile care conduc bărcile sunt în vârstă și este de apreciat faptul că muncesc zilnic și susțin familiile. Doamna noastră este foarte vorbăreață, din păcate nu ne putem înțelege cu ea, dar are un vibe foarte pozitiv. În caz că plouă, doamna este pregătită și cu umbrele să ne protejeze. Pe traseu se găsesc și bărci cu băuturi, alimente, chiar și mâncare gătită. Sunt și crocodili ținuți în captivitate, este realitatea locului și face parte din experiența oferită turiștilor. Acest sat ne-a arătat o altă latură a Cambodgiei, mult mai apropiată de viața reală a oamenilor de aici. Cambodgia este superbă și sperăm că v-au plăcut vlogurile noastre. Acesta va fi ultimul și ne vedem în Malaysia. V-am pupat!